După Franța, Germania este zguduită și ea de probleme politice și se îndreaptă spre alegeri anticipate. Asta după ce cancelarul Olaf Scholz a pierdut votul de încredere din Bundestag. Moțiunea de cenzură a fost inițiată după ce Scholz a refuzat să-l demită pe ministrul de finanțe ca urmare a slabelor performanțe economice ale țării. La votul prin apel nominal, 207 deputați și-au exprimat încrederea în cancelar, 394 au votat împotrivă și 116 s-au obținut. Cu un guvern rămas fără sprijin, președintele german trebuie să dizolve Parlamentul și să organizeze alegeri anticipate. Demiterea cancelarului prin vot de neîncredere este o procedură care a mai fost folosită doar de 6 ori de la ultimul război mondial și până în prezent. Olaf Scholz este considerat însă unul dintre cei mai slabi cancelari din istoria postbelică a Germaniei. El mai este acuzat de o slabă gestionare a războiului din Ucraina, de relații economice tensionate cu Statele Unite, dar și de o abordare neproductivă a situației de pe continent. Alegerile anticipate vor avea loc în luna februarie.